aseară cu voi. Mă bucur de frații mei, mă bucur de Mitică, care a simțit bine ce am pentru el, dar și eu simt ce are el pentru mine, așa că e în regulă. Domnul să fie lăudat. La fel am și pentru voi. Am zis cândva că iubesc foarte mult aldelenii, la fel de mult ca moldovenii. Și sigur că a fost așa niște pauze. Mă bucur să-l văd pe Marius de la Râmnicel și pe mulți din dumneavoastră care sunteți aici. Dumnezeu să vă țină în mâna Lui și în harul Lui. V-aș întreba pe fiecare în parte care ați fost aseară aici, cum v-ați simțit astăzi? Dar nu pot să vă întreb pe fiecare. Dar în ce mă privește pe mine, am avut o zi plină de bucurie în inimă. Am avut o bucurie așa foarte specială. Nu știu ce s-a întâmplat, adică știu ce s-a întâmplat, dar am avut o bucurie foarte mare. Am avut o eliberare, eram ca un fulg care se mișca în aer. Și toate deciziile care am luat azi, tot ce am făcut azi, au fost numai lucruri spirituale și mărețe pentru mine. Am avut un curaj foarte mare de a separa niște lucruri, am intrat pe niște grupuri și am spus, bă, trebuie schimbare radicală. Și știți ce surpriză am avut? Că oamenii și de mult așteptam asta. Așa că se pare că foarte mulți pe care noi bănuim că sunt foarte firești, de fapt ei sunt firești pentru că nu prea mai este cineva duhovnicesc să invite să iasă de acolo. Așa că Dumnezeu să binecuvânteze pe toți capii de familie. Pentru că vreau să vă spun toți bărbații, uitați-vă la mine, vreau să vă spun că toate soțiile voastre vor să aduce spiritualitatea în casele voastre. 100%. Și de mult vă spun ele. Nu e așa, surorilor? De ei nu vă ascultă, ca și mine. Bun, seara asta vreau să pășim în continuare mai departe, după ce ne debarasăm de vremurile astea grele care le-a definit Duhul lui Dumnezeu aseară, că El a fost prezent aici. Am primit și multe mesaje de încurajare pentru ca să știm că Dumnezeu a fost prezent acolo, că mulți s-au sesizat și Dumnezeu le-a vorbit și că voi ați distribuit. Dumnezeu să fie binecuvântat pentru toate. Vreau să facem un pas mai departe și înainte să citesc textul, ca să puteți prinde și textul exact în ideea aia, să fie o prelungire, că într-adevăr tema asta de a ne pregăti să ne întâlnim cu Dumnezeu nu mai e actuală. Știți că noi ne pregătim în vremea asta pentru orice altceva. Eu am crescut când am fost ca El care vine pe culoar, tot timpul sub impactul ăsta că vine Domnul. Sub preocuparea asta și sub spaima asta. E mic, cum el, 12 ani, cât o fi având. Mi-era frică, vine Domnul și eu nu-s bine. Vă spun că tema asta a dispărut din biserică, din păcate. În ultimii ani, nici noi predicatorii nu mai predicăm de revenirea lui Iisus Hristos. Avem o grămadă de proiecte, avem o grămadă de viziuni, numai asta nu-i. Să știți că noi când am ieșit din Egipt, trebuie să știm că noi am plecat spre Canaan. Adică creștinul tot timpul are o direcție în care el tot merge. Și ținta lui este să se întâlnească cu Domnul. Așa că seara asta face parte și predic asta din acest timp de preocupare, de pregătire și sigur că atunci când trebuie să te întâlnești cu cineva, spui, vezi că vine cineva la noi. Zice, cât timp am? Zice cineva, asta 15 minute. Am plecat să mă schimb. Așa că seara asta vorbim despre schimbare. Amin. Luca, capitolul 9, versetul 28 până la versetul 43. Cam la 8 zile după cuvintele acestea, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Ioan și pe Iacov și s-au suit pe munte să se roage. Pe când se ruga, i s-a schimbat înfățișarea feței și îmbrăcămintea i s-a făcut albă, strălucitoare. Și iată că stăteau de vorbă cu el 2 bărbați, erau Moise și Ilie, care se arătaseră în slavă și vorbeau despre sfârșitul lui, pe care avea să-l aibă în Ierusalim. Petru și tovarășii lui erau îngreunați de somn. Dar când s-au deșteptat bine, au văzut slava lui Iisus și pe cei 2 bărbați care stăteau împreună cu el. În clipa când se despărțeau bărbații aceia de Iisus,
Petru a zis lui Iisus: învățătorule, este bine să fim aici, să facem 3 colibe, una pentru tine, una pentru Moise și una pentru Ilie. Nu știa ce spune. Pe când vorbea el astfel, a venit un nor și i-a acoperit cu umbra lui. Ucenicii s-au înspăimântat când i-au văzut intrând în nor. Și din nor s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, de el să ascultați. Când s-a auzit glasul acela, Iisus a rămas singur. Ucenicii au tăcut și n-au spus în zilele acelea nimănui nimic din cele ce văzuseră. A doua zi, când s-au coborât de pe munte, o gloată mare a întâmpinat pe Iisus și un om din mijlocul mulțimii a strigat: învățătorule, rogu-te, uite-te cu îndurare la fiul meu, fiindcă îl am numai pe el. Îl apucă un duh și deodată răgnește și duhul îl scutură cu putere, așa că băiatul face spume la gură și cu a nevoie se duce duhul de la el după ce l-a stropșit de tot. Am rugat pe ucenicii tăi să-l scoată și n-au putut. O neam necredincios și pornit de la rău, a răspuns Iisus: până când voi fi cu voi? Până și vă voi suferi. Adu aici pe fiul tău. Pe când venea băiatul, dracul l-a trântit la pământ și l-a scuturat cu putere, dar Iisus a certat duhul necurat, a vindecat pe băiat și l-a dat înapoi tatălui său. Și toți au rămas uimiți de mărirea lui Dumnezeu. Amin. Așa cum sunteți de cuminți, vă rog să vă și așezați jos. Pentru că așezatul jos câteodată ne face să uităm unde am fost până acum 2 secunde. Dumnezeu să fie binecuvântat în seara asta. Mă întreb dacă mai sunteți flămânzi și însetați după Domnul. Eu da. Așa că ne așteptăm ca Duhul lui Dumnezeu să ne vorbească în seara asta. Am zis că atunci când trebuie să ne întâlnim cu cineva, deodată vrem un timp cât de puțin, dar să avem un timp să ne schimbăm. Să nu vină buzna dintr-o dată peste noi. Și timpul ăla este de fiecare dată un mare dar și un mare har pentru noi. Numai că ce privește revenirea lui Iisus Hristos, nu avem timpul ăla nici măcar de 15 minute. Și când El spune pregătește-te, nu spune mai ai 15 minute. El spune pregătește-te și tu trebuie să o faci exact atunci, pentru că nu știi nici ceasul, când va veni Fiul omului, nu-l știi. E una din tainele Universului. Nici măcar Iisus nu l-a descifrat. A zis, Tata știe. Și încă un lucru pe care nu-l mai știi, indiferent ce vârstă ai, nu știi când închizi ochii tu. Așa că sunt 2 necunoscute în care nu există nici măcar discuții de 15 minute pe care soția ți-l dă ca un anunț, vezi că vine cineva la noi. Eu am făcut greșeala ca mulți bărbați de aici, care am adus oameni fără să anunț soția mea și când s-o trezit deodată cu ei, săraca nu știu pe unde să plece. Și după aia, sigur că o vorbi cu mine, nu? Și cu voi. În viață să nu mai faci asta, n-am nicio problemă, poți să aduci ori pe cine, dar te rog să mă anunț. De ce să te anunț? Pentru ca să mă pregătesc. Tu n-ai văzut cum era? Am zis, totul era în regulă în casă. Nu era nimic în regulă. Asta sunteți dumneavoastră pretențioase. Era destul de în regulă. Și după aia au văzut. Și era acolo geanta, și era acolo plasa. Da, dar pe crezi că omul s-a uitat după plasă? Zice, exact la plasă s-a uitat. Da. De multe ori am supărat soția pentru că nu am anunțat-o din timp. I-a zis, vreau timp. Nu vă pot da timp. Vă pot da un singur lucru. Momentul ăsta în care suntem aici, să ne rugăm ca Dumnezeu să se atingă de noi, atunci când vom ieși pe ușile astea să fim gata să ne întâlnim cu Domnul. Aș putea să vă dau timpul care l-a dat Dumnezeu lui Moise pentru popor și a spus, vezi că a 3-a zi, când a dat legea, mă întâlnesc cu voi. V-am dat o întâlnire, poi mâine, duminică, avem întâlnire cu Dumnezeu. Până duminică mor copt, îmi pun leucoplas pe gură, îmi pun lacăte, îmi pun dopuri în urechi, nu mai au pe nimeni, nu mai vorbesc cu nimeni, îmi trag baticul în cap, mă îmbrac cum trebuie, cu minte, mă rog, sunt atent. Până duminică rezist.
A treia zi trebuie să fiu curat. Spune să se pregătească, spune să spele hainele. Toți au pornit, între ghilimele, mașinile de spălat. Toți au luat cea mai bună haină, cea mai bună cămașă, exact ca noi care știm că mergem sâmbătă la nuntă. Pentru că știm ora, timpul și întâlnirea și ne pregătim de zor și preocupare și forfot. La apă până acum, la alt ieri nu era nimeni. Plin de evrei. Ce facem? Ne spălăm hainele. Bă, de ce le spălați? Duminică ne întâlnim cu Dumnezeu. Peste 3 zile ne întâlnim cu Dumnezeu cel Sfânt, cu Dumnezeu cel adevărat. Și condiția este să trebuie să fim curați, pregătiți, preocupați, concentrați la marea întâlnire. Și ei au făcut asta. Dar eu nu pot să vă spun când vă întâlniți. S-ar putea la noapte să ne întâlnim prin revenirea lui Iisus Hristos sau prin moartea fizică și va trebui să stăm față în față cu Cel care ține în mână Universul și acesta este Dumnezeu. Glorie Domnului! Parcă avem așa o supărare în inimă, dar de ce nu ne dai un pic de răgaz? Pentru că orice răgaz este împotriva noastră. Pentru că El vrea să fim în permanență curați. N-ați vrea să fiți în permanență curați? Vreți să fiți 3 zile înainte de cină, sfinți? Și dacă vine Domnul lunea? Și dacă vine Dumnezeu un weekend în care nu-i cină? Apropo de cei care se pregătesc special 3 zile înainte de cină și după aia te le lasă în moarte până luna viitoare. Asta e modelul evreiesc, dar ăsta nu funcționează în Noul Testament. Aici trebuie să fim gata în orice clipă, pentru că zice, nu știi în ce ceas va veni Fiul omului. De aceea voi fiți, spuneți toată adunarea amin. Ce zice biserica? Vine Domnul! Amin, vină Doamne Iisuse. De ce? Biserica este tot timpul pregătită, non-stop. Așa că să-L iubiți pe Dumnezeu în Noul Testament, care nu vrea 3 zile să fiți fericiți și curați, care vrea toată viața să fiți fericiți și curați, pentru că atunci când în curățenie, Dumnezeu și în curăție își rezervă și își reflectă binecuvântarea și prezența Lui și să spunem toată adunarea, lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! Așa că vreau să vorbesc despre schimbare și vreau să vorbesc, poate că o singură idee va avea predica din seara asta. Asta va fi simplu de reținut, mai ales că atac un subiect extraordinar de uzat. Așa, în predici și în discuții, dar poate foarte nou și uitat de unii dintre noi în practică. Există un atelier în care există cea mai bună pregătire pentru întâlnirea cu Dumnezeu. Și Iisus i-a invitat pe 3 din ucenicii Lui în atelierul ăsta. Și odată cu asta te invită și pe tine. Ei 3 au acceptat și au mers. Nu înțeles prea bine ce s-a întâmplat acolo și asta va fi predica din seara asta. Dar au acceptat să meargă într-un scop precis, clar, fără teorie, fără cuvinte în greacă, fără tălmăciri, fără traduceri de Biblie, că nu știi exact cum e traducerea asta, că în traducerea aia se pare că scrie așa. Cei care vor câteodată să divorțeze spune, în traducerea aia spune că ești liber. Ce înseamnă libertate? Ce înseamnă aia? Ce înseamnă aia? Ne batem în idee. Aici nu este nicio problemă în seara asta. Iisus este deschis și a zis, Petru, Iacov și Ioan, vă invit cu mine pe munte pentru un singur lucru. Spuneți dumneavoastră pentru ce? N-am spus atenți, să ne rugăm. Subiectul este rugăciunea. Așa că vă rog pe toți 3 să veniți împreună cu mine și să trăim cel mai important eveniment din viața unui creștin. Se numește atelierul în care te întâlnești cu Dumnezeu. Unde e atelierul ăsta? În rugăciune. În această seară vreau să se întâmple o minune în viața voastră. Cea mai mare minune pe care eu aș vedea-o este ca noi să începem să ne rugăm. Poate v-ați prins. Înseamnă că nu prea o facem. Nu e vorba de rugăciunea asta care am făcut-o în seara asta, foarte bună. Dar uneori rugăciunea asta foarte puternică în public. Nu înseamnă că nu trebuie să mai rugați așa. Dar uneori rugăciunea foarte puternică în public arată un minus în privat. Pentru că exploziile astea este exact atunci când te enervezi. Nu e cea mai bună comparație. Dar zice, lasă-l bă să se elibereze. De multe ori rugăciunea în public este un fel de eliberare a noastră pentru trauma care o suferim foarte mult timp, în care noi nu ne întâlnim deloc cu Dumnezeu. Să fim foarte deschiși. Știți că eu sunt predicator de genul ăsta. Cât de mult pierdem noi pentru că pierdem atelierul ăsta? Tot. Devenim oameni informați din punct de religios foarte tare. Suntem capabili să discutăm aproape de orice temă din Biblie foarte tare. Eu vreau să vă întreb, dacă vreți să vă întâlniți cu Dumnezeu, îl cunoașteți?
Și dacă îl cunoașteți, unde îl cunoașteți? Cum pot eu să cunosc pe nevastă mea? Întâlnindu-mă des cu ea. Cum pot să descoper ce e în inima ei? Vorbind cu ea și ea cu mine. Deci nu există familie puternică pentru care bani. Acolo sunt doi indivizi care trăiesc împreună, cu 10 mașini în curte. Acolo sunt doi indivizi care sunt eleganți, merg de braț, dar ei nu se cunosc. Ei de ani de zile împreună nu se cunosc. Află ea după nu știu câți ani că el nu știu pe unde a fost. Dar el nu-i spune niciodată. Tu nu ai dreptul să intri în telefonul meu? Tu nu ai dreptul să intri în spațiul meu? Lumea modernă în care trăiți, nu mai există nicio relație între oameni. Pentru că oamenii nu mai vorbesc unii cu alții. Am ajuns până acolo că nici copiii noștri nu mai știu să vorbească. Nu de mult am fost într-o familie în care 3 sau 4 persoane, eu am fost a 5-a, am vrut să vorbească cu un băiat acolo, care nu vrea să vorbească cu nimeni, numai cu tableta și cu telefonul. Nu avea de spus nimic. Din când în când, când zicea, ce faci? Își ridica ochii spre noi și revenea. Copiii noștri nu o să mai știe să vorbească nici cuvinte. Pentru că el să trăiască într-o lume ireală, virtuală. Fiecare în lumea lui. Dacă pui 5 copii într-o cameră și dai la fiecare 5 tablete și 5 telefoane, copiii aia vor deveni niște muți. Ei nu o să știe să comunice cu alții. Ei nu o să se cunoască niciodată. O să-l întreb poate după ani de zile, cine e ăsta? Nu știu, frate tu. Păi noi am trăit în familie cât suntem capabili toți frații să știm toate apucăturile lui, bune, rele. Și de ce? Pentru că le-am văzut, pentru că am vorbit, pentru că am comunicat. Nu există relație fără comunicare. Noi inventăm un creștinism superficial, de duzină, cu multe proiecte, cu multe fantasmagonii, cu multe proiecte vizuale, cu multe, dar în care oamenii nu vorbesc. Ei vin la întâlniri să bucură, aleluia, Osana, mâinile pe sus, nu vorbesc nimic când ies. În 5 minute, maxim pe ceas, toți dispar de la biserică. Noi nu vorbim unii cu alții, stați unul lângă altul. Nu vorbim, pentru că noi suntem fiecare în lumea lui. Cam asemenea probleme se întâmplă și acasă. Familia este din ce în ce mai slabă, nu pentru că e săracă, am predicat aseară, pentru că familia nu mai comunică, nu mai vorbește. Una din doleanțele acestor părți din surori este cu voi și eu. Nu mai avem timp să vorbim cu ele. Nevastă mea îmi spune asta. Ai timp pentru toată lumea. Ești gata să asculți o oră pe oricine. Dar atunci când eu trebuie să vorbesc cu tine, spui, concentrează, dragă. Ea îmi spune o poveste a ei, îmi spune un vis a ei, îmi spune ceva care îi aparține, îmi spune ce-o visat azi noapte. Și am zis, draga mea, ei îmi permit. La tine nu poți să-ți permiți. Vrei să-mi spui, spune-mi povestea. Dar ea spune, dragă, concentrează. Și aș da seama că eu nu mai am răbdare să o ascult pe ea, pentru că mi-am uzat mintea în altă parte. Nu putem clădi o relație fără să ascultăm. Și de multe ori mergem la plimbare, 10 kilometri. Ce credeți? Ea vorbește 10 kilometri. Eu tac. Pentru că ea simte nevoia să vorbească. Simte nevoia să audă cineva. Eu trebuie să fiu foarte înțelept și foarte atent să nu scot o vorbă. Pentru că, da, exact, ai milă de fratele Gabi, bravo. Deci, ascultă-mă, eu vă duc pe un teren foarte real pe care îl experimentați ca să vă pot muta unde trebuie. Este exact așa este și în relația noastră cu Dumnezeu. Dumnezeu vorbește continuu 10 kilometri și noi mucres. Noi nu avem nimic de spus. Iar Iisus Hristos a vrut să-și pregătească ucenicii Lui și să invite la cel mai special atelier. Un atelier pe care Fiul lui Dumnezeu nu l-a ratat nicio zi. Știți de ce nu mă rog? Și sunt obosit, Doamne. Iisus Hristos avea o zi foarte încărcată, cu o aglomerație de oameni pe lângă El. Dar seara se retrăgea să vorbească cu Tatăl. Să-și dezvolte capacitatea să-L audă pe Tatăl. Și spuneau ucenicii, eu nu fac nimic. Câte prostii am făcut noi? Câte alegeri am făcut noi prin biserici? L-ați auzit cumva pe Dumnezeu că v-a spus să le faceți? Sau le-am făcut că ni s-a părut nouă bine că le facem? Ne căsătorim copiii, l-am întrebat pe Dumnezeu că e bine drumul pe care plecăm? Mai avem noi sensibilitatea aia în urechi? Sigur că am vrea să ne vorbească Dumnezeu. Atunci când noi apăsăm pe buton, dar noi suntem incapabili să-L auzim pentru că nici măcar nu știm glasul.
Și zice, oile știu glasul păstorului pentru că sunt în permanență cu el. Și el cu ele și ele cu el. Dragii mei, suntem aici, eu am fost la stână, la un prieten, m-a dus, care e cioban. Și am ajuns înaintea lui acolo, nu știu dacă n-am mai spus odată undeva treaba asta, am ajuns înaintea lui cu 20 de minute, cu niște prieteni de-ai mei. Și erau toate oile pe acolo, am mers spre ele fugeau. Bă, fugeau din noi, am zis, bă, suntem urâți, suntem înalți, suntem gras, suntem slabi, ce fug oile astea de noi? Bă, fugeau. Știam că caprele sunt burdalnice, dar am văzut, bă, că și oile fug. Mergeam mai tare, iar fugeau. Bă, am stat în loc să opri și ele la o distanță, dar nici cumva să vină vreuna spre noi. Zicau capre, să uitau, am zis, sper niște berbeți să nu se uite, că dacă ăia vin, nu mai fug ele, fugim noi. Câinii acolo rătrau, gălăgie mare, am produs o tulburență fantastică, noi am amintit treabă. După 20 de minute vine prietenul nostru Ciobanu, coboară din mașină și când ne salută pe noi, bă, a venit, tăti oile, zic capul și te fug spre el. Băi, fratele meu, am văzut Biblia în realitate. Păstorul, oile cunosc glasul păstorului și nu merg deloc după un străin, ci merg după păstor, toate au fugit la el, l-au înconjurat, câinii dădeau din coadă, bă, toată lumea fericită. Noi eram adversarii. Dumneavoastră vreți să vă întâlniți cu Dumnezeu? Vreți să vă întâlniți cu Hristos? Vreți să fiți pe noi la răpire? Dar noi îl știm, îl cunoaștem, ne întâlnim cu El, suntem pregătiți? Binecuvântat să fie numele Domnului. Știți de ce nu ne schimbăm? Și de ani de zile ne învârtim pe același topogan? Nu pentru că nu avem predici. Predicile, am spus și aseară, îs din ce în ce mai aranjate și mai dechisite, din ce în ce mai explicite. Ascultam un teolog, de mult în România au fost și o condus Institutul la București, fratele John Tipei, într-o discuție acum cu Convenția din America, spunea, era întrebat ce mai faceți, că are niște ani și dumnealui, și vreau să mai scriu o carte, cred că e ultima. Zice, în cartea asta vreau, într-un mod foarte simplu, să abordez toate textele care prezintă dificultate din Noul Testament, toate, și să le dau o explicație, fiind un om cu experiență. Și a zis, mă, mură în gură. Așteptăm cartea asta, toate ni se luminează, nici se clarifică. Bă, dar noi ne schimbăm cu toată această vreme de extrem de mare har? Eu văd că mergem exact invers. Riscăm să pierdem cea mai bună perioadă din creștinism în ce privește poporul român. Riscăm. Pentru că pierdem cel mai important loc prin care s-a ridicat biserica din Toflea, prin care s-a ridicat creștinismul în România. Locul numit rugăciune și părtășie personală cu Iisus Hristos. Așa că vă aduc pe un teren extrem de practic, în care ne rugăm ca Duhul lui Dumnezeu să ne analizeze în seara aceasta viețile noastre și mai ales să ne analizăm și noi și mai ales mă rog din seara asta în viața mea și a voastră Dumnezeu să producă o schimbare reală în care să vă plecați genunchii și să începeți să duceți o viață de rugăciune extrem de practică și de consecventă. Spuneți împreună cu mine amin. Ce se va întâmpla după săptămâni și luni de zile? O zis aici Mitică ceva și și-o propus vreau să-l întreb, și-o propus să trăiască cu Dumnezeu la cel mai înalt nivel. Și care mă întreabă, care e cel mai înalt nivel? Păi cel mai înalt nivel e ăsta, de care vă predic în seara asta. Iisus i-a invitat la cel mai înalt nivel, adică la nivelul să începi să te rogi. Stimați bărbați care vă uitați la mine, copiii voștri care sunt în pericol aici în Germania, fetele voastre care sunt în pericol aici în Germania, stimate mame, dumneavoastră, casele voastre sunt într-un mare pericol, ați auzit aseară, vremuri grele și vor fi și mai grele. Dacă nu începem să ne rugăm, eu mărturisesc în numele lui Iisus Hristos aici în Duisburg, că noi ne vom prăbuși cu toții. Nu vreau să vă aduceți aminte de mine. Bă, a avut dreptate ăla să te praf cu familia.
Vreau să nu se întâmple asta. Vreau să vă aduceți aminte, bă, ce ne-a salvat Dumnezeu în seara aia de la dezastru. Când ne-a dus în cel mai special loc unde ne putem pregăti să ne întâlnim cu Dumnezeu. Și ăsta locul este pe genunchi, aleluia. Acasă, oriunde și în biserică. Nu știu, tu mi-ai spus de câte ori se roagă musulmani într-o zi. Spune-mi aici. Spune mai tare. De 5 ori. De 5 ori într-o zi. Bă, musulmanilor, ridicați-vă în picioare. Ridicați-vă. Trebuie să mă pun și eu pe un scaun. M-ați înțeles? Mă pun și eu pe scaun. Nu rămâne nimeni în picioare. De 5 ori pe zi. O fac mecanic. Fă-o și tu mecanic. Vreau să văd mecanicii ăștia care se roagă de 5 ori pe zi. Vreau să vă ridicați. Daniel, o să vin la el. Grozav. Îngenunchează un imperiu. Reușește performanța ca împăratul să dea decret. Dumnezeul tău, aleluia, Dumnezeul tău este singurul Dumnezeu adevărat și tot imperiul în genunchi înaintea acestui Dumnezeu. Bă, unde e taina? E frumos, e brunet, e înalt, știe greacă, știe 10 limbi, știe engleză, are o diplomitate afișată pe perete. Dragii mei, 3 ori pe zi Dumnezeu l-a invitat la întâlnire dimineața la mea și seara și e prezent acolo. L-a cercetat toți cu deamănuntul și bă, o singură problemă are, se roagă. Îl putem acuza, singurul capăt de acuzare împotriva acestui băiat este că se roagă. Dacă ar trebui Dumnezeu să ne acuze în seara asta, cine este acuzat că se roagă prea mult, de 3 ori pe zi? Iisus i-a invitat pe munte să se roage și eu i-a acceptat. Întreb biserica din Duisburg, acceptați să mergem cu Iisus în rugăciune? Cine acceptă invitația? Primul pas spre schimbare este acceptă invitația lui Iisus să te întâlnești cu El. Binecuvântat să fie Domnul. Tu trebuie să te pregătești să întâlnești cu Dumnezeu, țineți minte maxima asta, întâlnindu-te cu El. Eu chiar cred, forțez teologia maximă aici, cred că în seara asta. Eu chiar cred că biserica va simți ceva în aer atunci când va veni Iisus Hristos. Suntem fii ai zilei, nu suntem a întunericului. Așa că noi, dacă trăim în lumină, în permanență cu Iisus Hristos la cel mai înalt nivel, că se va simți în aer. Cred că va fi respirația mai greoaie, așa mai greoaie, pentru că peste câteva ore va veni Iisus Hristos. Va fi mai greoaie, că peste 15 minute se produce răpirea și o să fim așa neliniștiți, preocupați. Și unii e bagajul. Dar ce se întâmplă, bărbate? Dar ce se întâmplă? Că te văd și pe tine mișcă. Și se întâmplă ceva. Este ceva aici. Este ceva miraculos. Este ceva care se întâmplă în aer. Vine Iisus, aleluia. Eu cred din toată inima. Biserica nu va fi surprinsă așa de păpat, nu, va fi ceva în aer atunci. De asta va simți întotdeauna Sfinții lui Dumnezeu, aleluia. Când am fost mai multe ori în Israel, dar când am fost odată acolo pe explanada templului, poate ați fost și unii dintre voi, acolo unde a fost Sfânta Sfintelor și templu. Am avut ocazia odată să ajung acolo cu un grup mai restrâns. Am văzut că au intrat și câțiva evrei, acolo e sector palestinian, și evrei toți s-au descălțat. Toți. Am întrebat, de ce s-au descălțat evrei? Și pentru că se tem că s-ar putea pe platoul ăla undeva să fie Sfânta Sfintelor. Și dacă calc acolo, trebuie să fie descălțați ca Moise altădată. Și am ajuns acolo. Am ajuns într-un punct în care vă mărturisesc. Eu îmi place prezența lui Dumnezeu și o iubesc din toată inima. Și am trăit momente înalte cu Dumnezeu din punct de vedere spiritual și personale. Ăsta a fost unul dintre cele mai înalte momente care le-am trăit în viața mea. Pentru că acolo am simțit exact ce v-am spus așa, că nu mai puteam să respir. Respirația ne-a devenit foarte greoaie. Și am simțit ceva care nu vă pot explica, decât atât cu respirația, în rest nu vă mai pot explica nimic. Dar simțeam că mă înconjoară o putere fantastică, am simțit o bucurie în inimă și o reverență amestecată cu o frică de neimaginat
că se întâmplă că acolo este ceva și cineva, când mă întorc spre un prieten de-a meu, spune: ce faci? Zice: îți terminat. Dar ce ești terminat? Simt că se întâmplă ceva aici. Și când am simțit mai mulți care eram călăuziți de același Duh al lui Dumnezeu, am sunat un prieten și am zis: ce se întâmplă acolo? Gabi, acolo este locul în care pe muntele Sinai s-a prezentat Dumnezeu la Moise. Acolo este locul lui Dumnezeu, acolo este prezența lui Dumnezeu, acolo va fi talpa piciorului lui Iisus Hristos când va veni pentru evrei. Este în locul și în punctul cel mai important al istoriei. Dacă să te întâlnești cu Dumnezeul Iahve cel adevărat, trebuie să te pregătești. Dar cum te pregătești? Întâlnindu-te frecvent cu El. E foarte bine că nu avem 3 zile speciale. E foarte bine că Dumnezeu ne invită la o viață specială. Frații mei, ascultați-mă ce vă spun în seara asta. Poate că să uitați multe predici. Vă rog asta să nu uitați. Este vremea să ne ridicăm din moleșala și din putreziciunea în care suntem. Este vremea să ne ridicăm la cel mai înalt nivel, de a-L auzi pe Dumnezeu și de a-i vorbi lui Dumnezeu și de a putea să auzim vocea lui Dumnezeu. Aleluia! Un om care se roagă pentru că Dumnezeu este acolo și îi răspunde. Cineva spunea: roagă-te până ce nu te aude Dumnezeu pe tine. Roagă-te până ce înveți să-L auzi tu pe Dumnezeu. În general, noi invers vrem să facem. Așa că ați acceptat invitația, este un pas grozav. Un al doilea lucru care vreau să vi-l spun în seara asta despre momentul ăsta este că riscăm să ajungem în zona asta prezenței lui Dumnezeu și să nu facem ce trebuie. Din cauza asta, la citire am accentuat că au ajuns pe munte, au acceptat invitația și Iisus a început să se roage. Iertați-mă, Petru, Iacov și Ioan nu se rugau. Mă uit spre biserici, spre multe biserici în care călătoresc. Sunt câțiva oameni care se roagă. Ceilalți nu. Ascultă-mă ce spun flăcăule în seara asta. Faptul că ai o mamă aici care se roagă e grozav. Dar nu o să te schimbi niciodată că ea se roagă. Ea poate fi ascultată să-ți creează Dumnezeu un cadru, cum e seara asta, în care să-ți vorbească ca să începi tu să te rogi. Cine a scris cântarea aia, rugăciunea mamei mele nu este de ajuns. Rugăciunea tatălui meu nu este de ajuns. Eu trebuie să mă rog. Duhul Domnului este prezent aici în seara asta. Iisus Hristos să-ți vorbească. Ai acceptat să te botezi, ai acceptat să devii membru într-o biserică, ai acceptat să vii în preajma unor oameni care îl caută pe Dumnezeu grozav. Și eu am acceptat să meargă cu Iisus pe munte. Dar de aici încolo au lăsat-o moale. Au stat pe pajiște, s-au uitat, au stat tolăniți, au devenit confortabili. Iisus se roagă în continuare. Biserica funcționează de ani de zile, dar o parte nici măcar nu știu cum funcționează. Comoditatea asta care ne-a prins pe toți în numele marei scuze. Suntem obosiți. Am lucrat mult azi, vă cred. Lucrați mai puțin. Niciodată nu dați viața spirituală pe viața materială. O dăm, că asta suntem noi. Am învârtit roata. Vreți să-ți cereți scuze lui Dumnezeu că noi muncim prea mult? Vreți să cereți scuze soției că ne-am dus în alte direcții în timp ce familia se distramă? Cu ce o să rămânem? Cu bani în mână? O să ne numărăm după tribunal, o să ne numărăm după ce plecăm de la notar, împărțindu-ne averile. Cu ce o să rămânem? O să numărăm copiii 3 la tine, 2 la mine? Cu ce o să rămânem cu tot materialismul ăsta? Cu ce o să rămânem cu lipsa de comunicare cu nevasta? Cu răni în inima ei și a tale, cu nervi, cu ceartă, cu violență, cu vorbe aruncate, pe care nu le scoți din minte ani de zile. Cu asta a rămas. În numele cui? În numele unui zeu sălbatic numit bani. Cu ce să justificăm lipsa noastră de rugăciune? Am văzut biserici care acceptă să fie din ce în ce mai educate, dar care nu mai se roagă deloc. Am făcut un exercițiu. Să nu vă supărați cântăreți. Am făcut în biserica unde sunt eu acolo.
M-au invitat să merg într-o seară de închinare. Și au mers cântările și tobele și dăi. Liderul care a condus a zis să ne rugăm. Nimeni nu se ruga, ei cântau, dar nu se ruga nimeni. De fapt, rugăciunea era tot cântarea. Și am să fac un exercițiu, și fă un exercițiu și oprește în seara asta. Oprește muzica, i-am oprit, am zis, stop. Aș vrea din momentul ăsta să începeți să vă rugați. Ce credeți? Nu o știut ce să zică. Și mi-am dat seama că de fapt ei nu se roagă. Ei cântă. Ei cântă o rugăciune pe care nu o experimentează. Linia melodică îi ajută grozav de bine să intre într-o stare pe care ei nu o experimentează în realitate, ci doar o experimentează așa ca și grup, ca și mulțime. Și am zis, stop! Începeți să vă rugați. Dumneavoastră credeți că am ajuns la 3 minute? S-au și prăbușit toate. Și am zis, acum învățăm să ne rugăm. Pentru că rugăciunea trebuie să plece din suflet. Eu sunt pentru închinare. Dar tot timpul mă întreb dacă noi avem pe ce să așezăm închinarea asta. Deci nu pot să... Închinarea înseamnă un mod de a-L lăuda pe Dumnezeu și a-L aprecia pentru ce este El și pentru ce face El. Dar nu că scrie în Biblia asta, ci pentru că El este prezent în viața mea. Eu mă apreciez nevasta și ea pe mine datorită lucrurilor pe care le facem, datorită legăturii pe care o avem. Deci trebuie să-ți clădești pe ceva apreciarea, nu dai așa ca să arăți că e bine. Asta sunt povești pentru copii. Așa că relația noastră cu Dumnezeu trebuie așezată pe ceva. Și Iisus a avut dreptate când a zis, bă, veniți în atelierul ăsta ca să vă rugați. Pentru că în timp ce vă rugați o să se întâmple niște lucruri. Și lucrurile astea vor aduce în viața voastră o pasiune și o bucurie fantastică. Și atunci când cântăreții se ridică, o să fie ceva care nu mai poate să fie capăt, exact cum a fost în templu, care nu mai puteau ține slujba. Pentru că cu adevărat Dumnezeu din ei, toți care s-au întâlnit împreună acolo, a fost într-adevăr o încununare a unei vieți trăite în afara templului și în afara bisericii. Pentru că noi trebuie să venim cu adevărat aici pregătiți să ne întâlnim cu Dumnezeul nostru, pentru că noi ne-am întâlnit cu Dumnezeul nostru. Spunem cu toții amin? Ați înțeles? În timp ce Iisus se ruga, ei nu se rugau. Și acum vreau să vă spun că atât de mult pierdem când cineva se roagă și atât de mult când cineva nu se roagă și atât de mult câștigă cei care se roagă. Haideți să vedeți un pic ce se poate întâmpla. Ca să zici, băi, Iisus a fost Iisus. Da, aveți dreptate. Da, am pomenit un nume în seara asta. Și Daniel a fost Daniel. Capitolul 9, cumva e o coincidență că e tot capitolul 9, din cartea lui Daniel, versetul 20. Iată ce spune cu mâna lui Daniel. Poți să scrii și tu ceva de genul ăsta în seara asta? Poți să-mi povestești asta? Normal, cred că da. Pe când încă vorbeam eu, Daniel, adică ce vorbeai? Păi mă rugam. Și ce te rugai? Îmi mărturiseam păcatul meu și păcatul poporul meu Israel și mi-aduceam cererile înaintea lui Dumnezeu exact ca noi. Înaintea Domnului Dumnezeului meu, pentru muntele cel sfânt al Dumnezeului meu, pe când vorbeam eu încă în rugăciunea mea, ce s-a întâmplat? A venit repede în zbor Iute, omul Gavril, pe care îl văzusem mai înainte într-o vedenie, și m-a atins în clipa când se aducea jertfa de seară. El m-a învățat, a stat de vorbă cu mine și mi-a zis, Daniele, am venit acum să-ți luminez mintea, căci atunci când ai început să te rogi, a ieșit cuvântul și am venit să ți-l vestesc. Puteți să spuneți cu mine, aleluia? Știți de ce avem nevoie de rugăciune? Pentru că rugăciunea ne face disponibil pentru revelații supranaturale. Rugăciunea deschide o fereastră pentru vizite supranaturale ale lui Dumnezeu, ale îngerilor. Și în condițiile noastre, în Noul Testament, ne vizitează nu îngerul Gavril, însuși Duhul Sfânt. Ați auzit de un om foarte crud din Biblie, care a aruncat oameni în pușcărie, au bătut femei, le-au legat. Și după aia știți că a devenit un om grozav, care este și apostolul nostru al neamului. Dumneavoastră să știți cum a început omul ăsta.
Poți să ai școli, teologii, poți să știi ce vrei tu, din ajungi în atelierul ăsta, unde ai ajuns exact Fiul lui Dumnezeu, că pe când se ruga Iisus, i s-a schimbat înfățișarea feței, îmbrăcămintea i-a devenit albă strălucitoare. Daniel zice, pe când mă rugam, dar ce rugăciuni faci? Sofisticate, ce sofisticate, mă, fraților, mă? Mărturiseam păcatul meu, mărturiseam păcatul poporului, aduceam cereri înaintea lui Dumnezeu. Pe când se întâmpla asta, zice îngerul Gavril, pe când ai început să te rogi, deja Dumnezeu mi-a dat un cuvânt să te-l aduc. Dumnezeu de-abia așteaptă să-ți vorbească, aleluia. Dumnezeu de-abia așteaptă să se reveleze în casa ta. Spuneți amin împreună cu mine. Dumnezeu de-abia așteaptă să-ți vorbească mamă. Dumnezeu așteaptă să-ți vorbească tată. Dumnezeu, zice, pe mine nu mă interesează să-mi vorbească Dumnezeu. Dacă vrea El să-mi vorbească, Dumnezeu vrea! Cum zici tu dacă Dumnezeu vrea să trimită pe cineva? Dumnezeu vrea să-ți vorbească în fiecare zi, n-are cu cine. Pentru că în locul acela nu-i nimeni. Pentru că în locul acela n-are nimeni cereri. Pe când vorbeai, zice, a ieșit cuvântul și ți l-am adus să ți-l vestesc. Și am venit să vorbesc cu tine. Ce se întâmpla pe muntele Schimbării la față? Doi bărbați, Moise și Ilie, vorbeau cu Iisus despre sfârșitul lui. Nu avem nevoie de o ceată de proroci la fiecare program. Avem nevoie de o întâlnire personală cu Dumnezeu. De-au succes așa mare toți prorocii. Pentru că noi nu ne mai întâlnim cu Dumnezeu. Noi am făcut o magie din întâlniri de rugăciune. Nu! Fă o relație cu Iisus ca să-ți vorbească Dumnezeu. Când îți deschizi gura de Dumnezeu, un senzor în cer se sesizează și vreau să-i răspund. Vă plângeți că n-aveți răspuns, dar nici nu l-a dorit. Totul se schimbă în rugăciune. Iată-l pe Pavel. Uite ce interesant, acum deja îmi plac coincidențele, dar acum se întâmplă Fapte, capitolul 9. Iată ce spune la un moment dat. În Damasc, versetul 10, era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie, că și ăsta se ruga. Se ruga. Iată-mă, Doamne, i-a zis, Anania, unde-i bă pocăința asta în care Dumnezeu vorbește cu oamenii pe nume și ăștia îi răspund? Păi în biserică spui, hei, Maria! Și el nu te aude. Am zis Maria! Stai aici! Păi unde bă să mai fim atenți la Dumnezeu dacă nu suntem atenți la un predicator? Doamne, ai milă de noi. Iată-mă, Doamne, a răspuns el. Și Domnul i-a zis, scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreapta și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars. Vreau partea finală să auziți. Căci iată că el ce face? Se roagă. Ce face Pavel? Se roagă. Și ce dacă se roagă? Zice Duhul Domnului Anania, să știi că el în timp ce se roagă, bă, e un om venit din lume, e un om venit de acolo, noi ne temem să le explicăm, să nu se încurce, să nu se șocheze, să nu se încălcească. Zice, în timp ce se roagă, același Duh care îți vorbesc ție, i-am vorbit lui și Domnul i-a descoperit și i-a arătat că va veni el Anania la el. Și când va veni el, se va ruga pentru el să scape de vederea. No, asta totul se întâmplă într-un singur atelier. Știți dumneavoastră cum se numește atelierul ăsta? Spuneți! Rugăciune. A plecat supranaturalul din viețile noastre, au plecat revelațiile, au plecat descoperirile, a plecat atingerea frumoasă, a plecat pasiunea, a plecat entuziasmul. Știți de ce? Pentru că nu ne mai rugăm. Simplu. Care este riscul că nu te rogi? Că poți să stai în prezența lui Dumnezeu și ți ia somnul. În timp ce în prezența lui Dumnezeu ai șansă să primești revelații și descoperiri dumnezeiești. Să spunem din toată inima, lăudat să fie Iisus. Lăudat să fie Domnul. Am vorbit cu fratele Paris azi că așa s-a întâmplat. S-a întâmplat. Am vorbesc din minuni. Câteva să mi-au trimis un video mic. Îl ascult destul de des pe fratele Hozan. Și mi-a trimis un mic video. Și am zis, bă, dacă mi l-a trimis, înseamnă că trebuie să-l văd și în special să-l aud. În care fratele Ozan vorbea din timpurile dumnealui, când Dumnezeu îi dădea revelații și predici, și că mulți din preajma lui îl acuzau că are ceva cărți, că are ceva surse, că o descoperit de pe atunci inteligența artificială.
Că undeva își bagă în priză și de acolo ia niște predici și le aduce. Că eu zis un coleg de-a lui de Breaslă, care era șef peste județ, că l-a auzit predicând la o mormântare și a zis: eu țăran oi muri, dar dumneata, dacă te-ai dus și ai umblat și ai făcut teologie, uite ce scoți! Eu am avut surpriza când l-am întâlnit pe Mitică prima dată și l-am văzut. După ce m-a luat la aeroport, așa, și cred că era un pic și intimidat de mine și așa, l-am văzut într-un fel. Nu rău sau greșit sau negativ, mi-a fost drag din prima. Bă, dar când s-o ridicat la Amvon, să nu te mândrești, Mitică, când s-o ridicat, aceeași chestie o zis și nevastă mea când te-a văzut. Când s-o ridicat la Amvon și-o vorbit, am văzut un alt om. Zice, unde ți-s cărțile? Unde tu ai învățat-o asta? O ajuns, spunea dumnealui Scurtez, că până și fratele Bocheanu, care era președintele cultului, și cu fratele Famvu, i-au făcut o vizită acasă și fratele Bocheanu țin de vorbă și au zis: tu controlează până dulapul, unde-i scărțile. Și umbla până dulapul: unde sunt scărțile, Hozan? Unde sunt scărțile? Și băi, oameni, n-am nicio carte, eu n-am citit o carte de la cap la codă numai când am fost la școală. Și atunci de unde e asta? Bă, fraților, atunci când întâlnesc un verset pe care nu-l înțeleg, îl citesc de 10 ori, postez. Suntem aici în seara asta, postez, mă rog, toată ziua, zile în șir, până ce Dumnezeu îmi luminează mintea și îmi desface creierul și înțeleg ce s-a întâmplat cu Daniel. E un om inteligent, da, e un băiat bun, da, dar ce s-a întâmplat cu el? A venit îngerul Gavril și mi-a luminat mintea și m-a învățat. Unde sunt predicatorii ăștia? Unde sunt liderii aceștia? Unde sunt bărbații aceștia care se întâlnești cu lumea lui Dumnezeu și lumea lui Dumnezeu te sfătuiește și lumea lui Dumnezeu te luminează? Mamă, lumea lui Dumnezeu te luminează! Cum să-ți crești copiii și familia? Predicatorii lor! Am pierdut lumea lui Dumnezeu și am rămas cu lumea noastră slabă, firavă, limitată. Dumnezeu să-l binecuvânteze pe acest om al lui Dumnezeu. Nu mă mir că la vista dumnealui este pe baricadă și îmi spunea că m-am întâlnit în satul dumnealui, în Sebeșel, în vara asta. Zice, eu din pandemie n-am mai terminat și tot intru pe Zoom și te predic continuu. Zic că Dumnezeu mă mai lasă, zice, îmi fac treaba. Binecuvântat să fie numele Domnului. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este viu. Aleluia! Mi-a zis și Florin Paia, care a mers în timp cu el mult, mi-a zis: frate Gabi, îl auzeam toată noaptea să ruga. Bă, nu există vedete. Vă uitați, nu bine cum i-a zis ăla, nu bine că tu ești deștept. Bă, deșteptăciunea asta, cum o numit-o ăla, lumina asta, călăuzirea asta, puterea asta, undeva să câștigă, bă. Există niște prize în care vă uitați tot timpul, bă, unde să-mi bag telefonul, unde să-mi bag? Și de acolo prizele, mă, și dacă nu aveți o priză, sunteți terminați, bă, că se descarcă telefonul. Noi suntem niște pocăiți cu rezervoarele goale, mă, lipsiți de prezența lui Dumnezeu, lipsiți de capacitate, lipsiți de minuni, lipsiți de experiență, dar care am acceptat invitația să venim lângă Iisus, să venim la biserică, să ne botezăm, să ne scriem membri, să dăm îndemnuri. Și dacă nu dăm, suntem supărați, dar noi suntem cu rezervoarele goale, noi nu avem ce să dăm. Noi suntem tobe care bat, scot, sunete, lipsite de putere și resurse, pentru că atelierul în care Iisus Hristos a învățat să audă vocea Tatălui. Eu nu fac nimic, numai ce l-aud pe Tatăl când spune. Eu nu mă duc nicio direcție, numai dacă Tata îmi spune să mă duc. Eu sunt dependent de Tata. Dar unde ai devenit dependent de Tata? Pentru că fac frecvent și zilnic treaba asta. Știți de ce am devenit dependenți de cafea? Pentru că bem în fiecare zi. Știți de ce ne gândim seara să ne trezim dimineața să o bem? Pentru că ne-am învățat cu ea. Ia să deveniți și voi și cu mine dependenți de Dumnezeu. Ia să devenim dependenți de Duhul Sfânt. Spuneți amin. Ia să devenim dependenți de revelație. Ia să nu mai putem fără vocea Lui. Ia să nu mai putem. Ia că e bun exemplu cu cafeaua. Nu mai poți să te gândești de seara cum te întâlnești cu Dumnezeu dimineața. Să te gândești dimineața cum te întâlnești cu Dumnezeu de seară. Să fii fascinată și fascinat. Ce o să-mi spună Dumnezeu azi? Daniel, vreau să spun ceva. Te luminez, te pregătesc, am un cuvânt pentru tine.
Pavel, ce faci aici? Sunt genunchiat. Tu, faimosul? De ce ai îngenunchiat? Pentru că aici am găsit inima lui Dumnezeu. Și ce ai trăit în rugăciune, revelație? Ce ți-a arătat Dumnezeu? Tu încă nu ai fost botezat, tu încă nu știi cine e 2 plus 2 în lumea lui Dumnezeu. Nu contează. Rugându-mă, Dumnezeu a deschis poarta și mi-a deschis revelație. Alții v-ați botezat de ani de zile, niciodată nu s-a deschis poarta. Pentru că noi nu ne rugăm. Nu există botez fără rugăciune și rugăciune fără botez. Nu există nimic. Toate sunt împreună. Dacă nu sunt împreună și luate separat, toate se pierd și își pierd valoarea. Noi suntem în întreg pentru că Cel care ne ține în mâna Lui este Iisus Hristos Domnul. Haleluia! Ce se întâmplă dacă nu mă rog? Pierd revelația, pierd descoperirea, pierd luminarea, pierd sfatul. Ce făcea Iisus? Se sfătuia cu Moise și Ilie. Ce vorbea Moise și Ilie? Cum va fi sfârșitul lui? Cum va fi crucificarea? Dumneavoastră nu știți ce urmează, nu știați ce o prigoană, nu știți ce necazuri vin. Dar lumea lui Dumnezeu este dispusă pentru dumneavoastră. Dumnezeu vrea să vă încurajeze, Dumnezeu vrea să vă întărească, Dumnezeu vrea să vă vorbească, Dumnezeu vrea să spună Marius că Dumnezeu are un plan pentru tine, Dumnezeu vrea să spună ție că are un plan, Dumnezeu vrea să spună că are un plan, Dumnezeu vrea să spună că vrea să facă lucruri mari. Dumnezeu spune, dar știți când spune Dumnezeu? Zice Daniel, când ai început să te rogi, deja Dumnezeu a ieșit și cuvântul. Cuvântul nu iese dacă nu te rogi. Tu tine. Nu vă hrăniți cu nădejde înșelătoare, umblând din proroc în proroc. Și după aia cum o mitică uitând de Dumnezeu în ziua următoare. Asta e un fel de spiritism. Nu de trăire duhovnicească. Au reușit performanța mulți să se piardă pentru că au plecat din voce în voce și ei n-au știut niciodată cum să discearnă o voce, pentru că dacă cunoști vocea lui Dumnezeu nu te poate încălci nimeni niciodată. Păi și pe mine, dacă mă lăsam la mâna unora dintre ei, a dumnealor, care vorbesc cu parte din îndrăzneală fățișă, și eram de multe ori tulburat, pentru că eu am știut pe ce drum merg și în cine cred și am cunoscut glasul. Când au venit, am făcut ca oile lui Ciobanu, am luat-o invers. Eu nu mă duc să îmbrățișez asemenea persoane, eu nu mă duc să îmbrățișez asemenea fantasme în care mă las în ceață, spune, nu ne-o mai arătat Domnul nimic, să ții Domnul tău ție. Mă duc eu direct la sursă, pentru că cel mai bun prieten al meu este Iisus Hristos și El ține în mână universul. Și dacă îl pierzi pe El, restul nu mai contează. Dar dacă îl ai pe El, toți contează. Și toți trec prin filtrul Lui, care este cuvântul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu nu te lasă niciodată să te pierzi. Amin. Ce se întâmplă dacă pierzi revelația? Și intri într-o zonă așa foarte ciudată, că mi se pare ciudat. La noi zic că e explicabil. Câteodată unii chiar reușesc să adormă oamenii, știi? Un vizitator, cum sunt eu acum, o zis pastorii, o adormit biserica. Zice, ridică în picioare și scoală, trezește-i. Zice, nu trezește-i că tu i-ai adormit. Nu-i cazul meu, că dormiți careva. Dar dacă eu v-aș adormi, până la urmă n-ar fi. O mai adormit și la mine la predică, vă dați seama, că am niște clienți, că au niște probleme cu somnul așa, în permanență. Și bolnavi trec cu vederea. Bă, dar în prezența lui Iisus îți ia somnul. Bă, în prezența lui Iisus, care nici măcar nu-i normal cum ați urcat pe munte, pentru că în prezența lui Iisus s-a întâmplat ceva. S-a rugat și în timp ce s-a rugat a venit o lumină puternică și o slavă care a avut un impact fizic, vizibil. I s-au făcut hainele albe strălucitoare. Bă, că dacă vine un reflector așa direct pe mine aici, și cel mai somnoros de aici. Și bă, ce s-a întâmplat cu predicatorul? Bă, e învăluit în lumină. Sare somnul numai când vezi lumina, nu trebuie să zică nimic. Bă, dar dacă tu ai văzut o persoană luminată, apoi lângă el mai vin încă două. Și se produce acolo o slavă, o mișcare a Duhului fantastică, e lumea lui Dumnezeu să coboară pe munte. Petre, ce mai poți să... Da, tu, Iacove, și m-a lovit și pe mine și... Bă, ciudacă și pe Ioan, mă, pe toți trei eu la deodată, mă, un somn din nu mai puteau, mă, să facă nimic. În timp ce e slava lui Dumnezeu. Asta e diferența între un om care se roagă și un om. Ăla care se roagă vede în adunare slava lui Dumnezeu și ăla nu a văzut nimic în ziua aia. Și a fost, aleluia, ce-a fost în biserică. Zice, bă, tu ai văzut? Zice, nu, tu ai fost în alt film azi.
Declar public în seara asta că cel mai chinuit pocăit este cel care nu se roagă, pentru care neșansa nici nu doarme, nici nu-i trează. Somnul e fain. Bă, dar să te întinzi să-l dormi. Nu există mai mare năcaz. Câți de este șofer? Știți despre ce vorbesc? Când te ia un somn, bă, dar când te ia un somn, Marius, când te ia un somn, cum mergi tu pe la 4 mergi, atunci cel mai greu. Când te ia un somn așa la volan, bă, mi-am dat palme, mi-am mușcat dinții, mi-am băgat în nou, mi-am scărmânat capul ăsta, cred că din cauza asta mi-am pierdut niște păr aici pe vârf, din cauza sutelor miilor de nopți în care m-am scărmânat în cap ca să-mi sară somnul. Bă, deschid geamul, sar, dau, ultima cafea nu mai are efect, Red Bull nu beau în general niciodată. Singura șansă este să cumperi semințe, mă. Mi-au zis, ia aia și mănâncă semințe. Bă, dar câteodată mi se limba de la sarea aia, mi se amorțea, mustele domnul de semințe le aruncam din mașina afară, nu mai știam ce să fac. Bă, nu există chin mai mare decât să guși frumusețea somnului și să nu poți dormi. Noi imaginați-vă că au avut dreptate Pavel, că pocăiții care nu sunt de trebuie sunt cei mai nenorociți oameni de pe planeta asta. Nici nu se bucură de lucrurile lumii cum ar fi somnul și nici de Dumnezeu. Îs așa între două lumi. Nici nu dorm, bă, dorm. Trag pe dreapta și sforă-i. Bă, să și chinuie să fie prezență așa, ei văd așa, dacă ai un predicator ca mine, bă, văd, și el iară pică înapoi. Zice, bă, să-ți bagi scobitori, mai văd câte o adunare așa, cum să chinuie, să-mi dau ochelarii jos, să-mi chinuie să fie trează, uite așa stă. Și zic, Doamne, ajută-l să-ți deschide ochii mai tare. Îi deschide, striu, aleluia! Și zic, bă, du-te acasă, liberăm adunare, du-te acasă, bă, dormi, știi să-ți forești, te chinui să mă auzi pe mine aici, care nu înțelegi nimic din predică. Asta e starea multora dintre noi. Laodicea. Nu ești nici rece, nici în clocot. Bă, nici nu dormi în iarbă așa cum trebuie. Bă, dar nici nu ești trează vesava. Ești așa între două lumi. Căldicelul ăsta care își chinuie ochii să fie deschis, chinuiala de a fi pocăiți, o chinuială grea. Iar trebuie să mă duc la biserică. Mă înțeleg pe copii, că ei nu înțeleg lumea asta. Dar noi suntem exact ca niște copii. Trebuie să mergem la biserică. Bă, câți dintre voi v-au luat o oboseală așa criminală? Când v-au zis nevasta, mergem la adunare în seara asta. Ce drag, eu de azi dimineață de la 5. Dar diți, un prieten și mi-a ieșit mamul la ochi. Și nu ești obosit. Și i-am revenit, m-am dus până la baie, m-am spălat pe față, exact cum trebuie. Pentru că nu ești nici rece și nu ești nici în clocot să vezi slava lui Dumnezeu, cu ocazie fantastică să-l vezi pe Moise și pe Ilie. Din cauza asta, dacă nu te schimbi, am să te vărs din gura mea. Bă, a te voma Dumnezeu înseamnă că ai fost în gura Lui. Înseamnă că ai fost în prezența Lui. Înseamnă că ai fost din El. Dar starea asta dintre două lumi care o trăim îl va determina la un moment dat să te zvârle afară din gura Lui. Dumnezeule, ai milă de noi în această seară. Nu ne lăsa, Doamne. Atinge-te de noi prin puterea Ta și adu o trezire duhovnicească în viețile noastre. Vă întreb toată adunarea, merită să ne rugăm? Merită să fim treji? Fiți treji și vegheați! Pentru că atunci când stăpânul vostru se va întoarce și va zice, iată mirele, ieșiți în întâmpinare, să spui, de o oră am un freamăt că plec, de 2 ore, de 2 zile simt o mișcare, știam că vine Iisus, vine Iisus, vine Iisus, Maranata! Mireasa lui strigă, vino! Și cel ce aude să strige, vino! Există un freamăt. Dar freamătul ăsta nu l-au numai oamenii treji. Riscul unei vieți cu ochii așa. Îi zic, bă, văd 3 persoane. Știi, bă, închide ochii, că
nu mai Iisus e aici, noi n-am venit, noi suntem trei, e ca o beție așa între vis și realitate. Și erau trei persoane, nu era clar, bă, că așa există în biserică extrem de multă confuzie și nu există claritate aproape în nicio latură, trăim într-o confuzie cumplită, copiii tăi trăiesc în confuzie și întreabă, ce-i cu biserica noastră? Dumnezeu știe ce-i cu ea! Confuzie cumplită. Biserica este trupul lui Iisus Hristos, capul bisericii este Iisus Hristos. În adunarea lui Iisus Hristos se prezintă Dumnezeu, vorbește Dumnezeu, vine Iisus, este Duhul Sfânt, sunt daruri și se întâmplă minune, aleluia. Lipsa de rugăciune va duce la o stare de căldicei, riscând să fim vărsați din gura lui Dumnezeu, pierdem revelația, pierdem descoperirea, pierdem luminarea fratelui Hozan. Ne vom pune 100 de cărți pe masă. De câte ori nu m-am dus eu să-mi pregătesc o predică, una, două, trei, niciodată nu mi-ajungea o carte. Când nu l-am o carte, spuneam, nu-i bună, întrebe alta. Când nu l-am aia, mi se părea că mă încurc, eu nu mai știu pe unde ești. Mi-am pierdut ore întregi, umblând până cărți să găsesc o idee, să găsesc asta. Bă, și când le-am măturat de multe ori, să mă ierte toți autorii, când le-am măturat așa de pe masă jos, și mi-am plecat în genunchi. Și am zis, Doamne, vorbește. Și nu mi-a vorbit în ziua aia, mi-a vorbit în ziua următoare. Și am văzut lumina cum venea, cum mă sfătuia Duhul Sfânt. Am pus una pe pic și am început să scriu o foaie, 2, 3, 5, 15. Pentru că cel care vorbește este Duhul Sfânt, aleluia. Nu știu dacă ți-am predicat într-o carte. Poate eu mai luminat pe Dumnezeu pe alții exact ca pe mine. Dar asta înseamnă că Dumnezeu lucrează prin același Duh. Și asta e bine. Nu trebuie să devenim, să inventăm lumea, ci trebuie să vorbim ceea ce Duhul lui Dumnezeu ne vorbește. Bă, dar dacă e descoperirea care ne-a dat Dumnezeu, am curaj să vă spun vouă că e adevărat. Când te rogi, Dumnezeu îți răspunde. Când te rogi, Dumnezeu vorbește. Să spunem toată adunarea, amin! Slavă Domnului! Mai pot să vă spun ceva? Am zis că seara să nu se predic lung, da? Mă simt bine cu voi, nu, mă simt bine cu Domnul care este prezent aici în seara asta și cu voi. Știu că și voi vă simțiți bine, așa simt că e prezența lui Dumnezeu aici. Cum a zis fratele, ne recunoaștem falimentele, da, ne recunoaștem eșecurile, da, dar suntem aici în atelierul Lui, în care Dumnezeu ne schimbă în această seară și vrem să începem să fim o armată de oameni care să ne rugăm, o armată de oameni care să plecăm genunchi, cu totul e simplu, ce să-i spui? Vorbește cu Dumnezeu despre durele, să duce cererile tale, spune lui Dumnezeu și Dumnezeu va veni, că o zis că o venit iute, asta e grozav. Îngerul Gavril a venit repede. Și Daniel e om prea iubit și cum sunt aici. Ce faci, Pavel? Am îngenunchiat când m-am întâlnit cu Iisus Hristos pe drumul Damascului. Am auzit o voce, s-a terminat. M-am plecat pe genunchi să-i cer îndurare, iertare. Am în mintea mea toate nebunile care le-am făcut, cum am băgat în închisoare. L-am în mintea mea pe Ștefan. L-am că am stat și am păzit hainele acolo. Și l-aud și acum în mintea mea. L-am auzit tot timpul, dar acum mi se pare că Dumnezeu mi-a luminat mintea. L-aud strigând, văd cerurile deschise și pe Iisus stând în dreapta Tatălui. Și l-aud spunând, Doamne, nu le ția în seamă păcatul ăsta. Și acolo un păcat l-am avut și eu. Și el, Sfântul ăsta, s-a rugat și pentru mine, ucigașul și prigonitorul. De aceea mai târziu va spune, sunt cel mai nevrednic de toți apostolii, că am prigonit biserica. Stau pe genunchi, Doamne, am în mintea mea păcate, lucruri rele și Tu le ai. Dar în timp ce tot trecutul îmi vine, Duhul lui Dumnezeu vine peste mine. Zice, Pavele, uită-te înspre ușă, e pe un drum, e pe drumul trimis al meu, îl cheamă Anania, îți dau parola, el va veni, se va ruga pentru tine și îți vei căpăta vederea. Să spunem toată adunarea, aleluia! Aleluia! Pentru că locul ăsta schimbă. Locul ăsta de revelație. Cu siguranță că m-ai predicat din textul ăsta, dar acum Dumnezeu mi-a dat ceva să vă spun. Ceva care m-a uimit și pe mine, ceva care, într-un fel, e de super apreciat, dar după aia când m-am uitat foarte bine pe text, vorba fratelui Ozan, dacă îl citești de 10 de ori, tot mai trebuie. Spune că stăteau de vorbă cu Iisus, Moise și Ilie și spune, versetul 3, că în clipa când se despărțeau bărbații aceștia de Iisus,
în timp ce plecau. Nu știu, și-o la revedere. Era Fiul lui Dumnezeu acolo. Era Moise care a strigat foarte mult timp în urmă. Din mijlocul vostru se va ridica un proroc ca mine, de el să vă ascultați. El care a fost îngropat de Dumnezeu, trupul lui a fost îngropat. El este viu, că și noi vom rămâne vii pentru eternitate. A venit Ilie care a plecat cu carele, nu știu cu ce a venit din cer înapoi. Și vorbeau cu Iisus despre sfârșitul lui și luau la revedere. Câteodată e greu să-ți iei la revedere de la mama când pleacă. Așa de greu mi-a fost și ultima prinsoare de mână a lui mama, plecând spre Arad, spre evangelizare. Când m-am întors, am găsit un trup livid, fără viață. Nu mai era ea. Atât de greu e să-ți iei la revedere de la persoane pe care le iubești foarte mult. Dar cum a fost să-și ia la revedere Moise și Ilie de la Iisus, știind că merge la cruce să moară? Tata i-a trimis cu o misiune să-mi încurajați fiul. Cum e Fiul lui Dumnezeu să fie încurajat de oameni? Și după aia trebuie să fie omorât tot de oameni. Și în timp ce își luau la revedere, atunci a început să se dezmeticească Petru. Și a zis: învățătorule, să oprim dispărțirea, să oprim scena finală, să facem 3 colibi. Vă spun un cuvânt în seara asta: vă rog să prețuiți timpul pe care vi l-a dat Dumnezeu. Și ce-i trist la noi? Că semănăm foarte bine cu Petru, mereu ne trezim când lumea lui Dumnezeu pleacă. Mereu începem să prețuim oamenii lui Dumnezeu când ei dispar. Când plecau ei, Petru a fost să-i țină. Dar când ei erau acolo, ei dormeau. Nu o să mă ajute sub nicio formă plânsul când oi pleca din lumea asta. Nu o să mă ajute sub nicio formă. Poate o să fie o mângâiere pentru copiii mei. Să aud oameni care spun: a fost un om extraordinar, l-a iubit pe Dumnezeu, l-a predicat, a fost... N-are rost să prețuiți oamenii când pleacă. N-are rost să plângeți când ei de plecare. N-are rost să-i târâți, să-i coborâți în cer în timp ce ei își iau zborul. N-are rost să faceți corturi pentru ei când ei pleacă. Faceți-le cât ei sunt aici. Asta-i durerea. Că mulți au început să-și iubească nevestele când erau în spital cu cancer. Mulți bărbați am văzut regretând că nu au vorbit frumos cu nevestele lor când ele stăteau livide la terapie intensivă. Le făceau declarații de dragoste fantastice. Dragă, ești comoara mea, ești tot ce e mai frumos. Dar ea vrea să-i fi spus treaba asta cu 6 ani în urmă, că poate că nu mai ajungea la terapie. Că prea multă ei durere și prea multă ei lăsat deoparte a făcut-o să adune atâta amărăciune care a împins-o spre boală incurabilă. Că foarte mulți am fi mult mai sănătoși dacă am ști să ne iubim unii pe alții și să avem încredere unii cu alții, să ne apreciem unii pe alții. Dar nu o facem numai atunci când stăm până dimineața la priveguri, cum stați și voi, plângând pe cei care au plecat. Nu faceți colibi când pleacă oamenii, faceți când ei rămân. Când sunt aici, adunați-vă, iubiți-vă, protejați-vă, apreciați-vă, iubiți oamenii ăștia care predică, iubiți predicatorii, iubiți cântăreții, când ei, nu le faceți colibi când ei cad, nu-i apreciați când ei nu mai sunt, nu-ți iubi mama când ea este plecată din lumea asta, nu-ți frânge inima când nu trebuie, nu-L aduna pe Dumnezeu atunci când El pleacă. Iubește-L în seara asta. Pe când plecau ei, Petru a strigat dintr-o dată: trează, e bine să fim aici. Nu iubiți adunarea când ea se închide.
Iubiți-o când ea e deschisă. Nu-l iubiți pe Moise când e gata să plece și vreți să-l țineți împăiat. Nu-l iubiți pe Ilie, pe profetul ăsta, când el și la revedere și pleacă. Nu-l împăiați. Eu oamenii iubesc sfinții și împăiază și pictează pe pereți. Dar atunci când au trăit, pe toți i-au omorât cu pietre. Iisus le-a zis: evreilor, ați omorât toți prorocii. O venit stăpânul vie și să-l omorât și pe el. Ne omorâm liderii, ne omorâm predicatorii, ne omorâm pastorii, ne omorâm pe internet, ne omorâm unde îi prindem. Ne ucidem iubirile soțiilor noastre uitându-ne după altele. Ne distrugem casele și relațiile umblând aiurea, cu ochii spălându-ne în tot felul de imagini păcătoase, în timp ce avem persoana reală lângă noi. Am putea să-i facem un corc și să o ținem lângă noi, dar noi o ținem departe. Când ea e gata să plece, sărim să o ținem. Când el este gata să plece, el e cel mai bun bărbat. Până atunci l-ai înțepat zi și noapte și l-ai chinuit. Nu de mult am văzut o nevastă. Știu prea bine povestea, nu vă dau detalii, care se văicărea și spunea: vai, vai, cine a mai face, cine a mai drege, cine a mai spune, cine mai aduce, vai cum te-ai dus, și se părea că leșin acolo și așa mai departe. Și știind povestea, în fiecare zi l-a înjurat o viață. Și la mormântare era un vai, să-l cred, să nu-l cred. Dacă îl cred, nu contează. Dacă nu îl cred, nu contează. El e mort, nu te mai aude. Îi spui că el a făcut casa, că el a făcut totul, că el a ținut familia și toată viața nu l-ai scos din înjurătură. Asta este viața. Așa suntem noi de multe ori. Vrem să ținem oamenii când ei pleacă. Prețuiți timpul care vi l-a dat Dumnezeu, prețuiți revelațiile lui Dumnezeu, prețuiți predicile, prețuiți cântările, prețuiți adunarea, prețuiți lumea lui Dumnezeu, prețuiți prezența lui Dumnezeu, prețuiți-L pe Duhul Sfânt care n-a plecat, încă e pe pământ de 2000 de ani, într-o zi va pleca cu El, va pleca harul. Prețuiți, nu-L țineți pe Dumnezeu când nu-L mai puteți, luați-L când îl aveți, când e lângă voi, când bate la ușa ta de o grămadă de vreme, când poți să-i ceri și îți răspunde, când poți să bați și îți deschide, când vrea să intre în casa ta, când vrea să intre în viața ta, când vrea să te audă, când vrea să-ți răspundă, când vrea să te vindece, când vrea să te binecuvânteze, când vrea să vă binecuvânteze. Chemați-L pe Dumnezeu câtă vreme poate să fie găsit. Ce am scăpat în predica care am ținut-o vreodată din textul ăsta este exact de asta. Că n-am prins că de fapt Petru a zis: este bine să fim aici exact în momentul când ei plecau. Asta am pierdut-o, dar Duhul lui Dumnezeu a spus: asta este chestiunea. Că El s-a desmeticit când plecau și nu s-a mai întâmplat nimic, pentru că ei n-au putut fi opriți nici de entuziasmul lui Petru, nici de ideea grozavă, nici de pasiunea lui, nici de dragostea lui, în care spune: nu mă interesează. Nu mă interesează pentru mine. Sunt gata să trăiesc pentru Moise, să aibă el colibă. În timp ce predicatorii judecați și uite ce au, să-i dea Dumnezeu și să-i facă. Vreau colibă pentru Moise, vreau colibă pentru Ilie, vreau colibă pentru Iisus. 3. Noi stăm pe afară, noi stăm pasnici, noi grijim de voi. Nu mai rămâneți aici. Ce bine ar fi dacă ar fi să îngrijiți de cei care iubiți azi, să stați de pază voi. Asta se numește dragostea agape, dragostea jertfitoare. Numai că nu mai dormim, nu că nu mai trăiesc somn, suntem pasnici. Voi puteți să stați să vă odihniți, voi puteți să predicați, să vă pregătiți predicile, cântările. Noi suntem de pază. Noi în timp ce voi vorbiți, noi ne rugăm pe lângă cort, pentru că e bine, pentru că e frumos, pentru că e revelat, pentru că e lumină, pentru că e Dumnezeu. Spuneți aleluia! Pentru că e Hristos, pentru că e Duhul Sfânt, pentru că sunt mesagerii lui Dumnezeu. Să ținem adunarea aici. Dar asta se întâmpla când se termina adunarea. Să știți că foarte mulți oameni se vor trezi. Știți că există în Cântarea Cântărilor o frază în care: prea iubita își caută iubitul și îl găsește.
Zice, capitolul 3, cred că. Am căutat pe preiubitul inimii mele, am trecut de cei care păzeau cetatea, l-am căutat, l-am aflat, l-am dus acasă și am făcut din el bucuria și veselie. Dar există un alt text în care spune, când mă trezisem, când l-am strigat, zice, iubitul meu plecase. Când m-am trezit, plecase. Și am strigat, n-ați văzut pe preiubitul inimii mele? Plecase. Să știți că unii oameni, vorbesc de cei din adunări, riscă prin zona asta gri în care trăiesc să se trezească în timp ce lumea lui Dumnezeu se va încheia. Poarta se va închide. Și mi-aduc aminte de un text din Luca. Mulți în ziua aceea vor striga, Doamne, Doamne, deschide. Dar stăpânul va încuia ușa. Am trăit un eveniment interesant, că am vrut să intrăm în biserică, s-a blocat ușa. Și fratele Paris bătea în ușă, deschideți. Noi predicatori afară. Am zis, Doamne, iartă-mă, chiar noi afară? Și ai avut o senzație așa, bă, tragi de ușă, nu-i. Voi erați înăuntru, erați bine. Și știți că pentru un moment m-am gândit cât de dramatic ar fi să fie afară. Vă rog să vă treziți. Doamne a spus un cuvânt, glumiți cu orice, dar nu cu treaba asta. Mă duc să închei spunându-vă că i-a costat un timp pe care puteau să-l trăiască fantastic. Și s-au trezit când pleca lumea lui Dumnezeu. Am mai prins ceva pe final. Nu știu unde e finalul istoriei, cu aceasta am început predica și nici al tău. Așa că te rog să te trezești în seara asta. Nu trebuie să faci nimic, decât să te duci acasă, să te rogi. Și să continui mâine, mâine și până vei sfârși. Asta trebuie să faci. Că îți dau 10 capitole și e prea greu. Roagă-te! Roagă-te, femeie, roagă-te, bă! Roagă-te zilnic, roagă-te! Fiți musulmani de azi, de 5 ori, de 3 ori, de 7 ori. Vedeți ce se întâmplă, vedeți dacă funcționează Biblia, textul, Dumnezeu, predica mea. Vedeți? Vă spun asta. Dumnezeu a fost bun cu voi când nu v-ați rugat. Știți ce mai riscăm când nu ne rugăm? Că coborâm de pământ și nu prea avem ce să spunem. Există acolo în text, zice, câteva zile ei nu au spus nimic. Păi ce să spui? Ce să spui? Că ai adormit în prezența lui Dumnezeu? Asta e mărturie? Că te-ai chinuit cu somn în biserică de atâția ani? Poți să spui, hai la adunare la noi, ce? Pentru că eu abia mă chinui să stau treaz. Ce mărturie avem noi? Ce le spuneți oamenilor despre muntele întâlnirii cu Dumnezeu? Ce le spuneți despre biserică? La ce să-i chemăm? Dumnezeu e bun, Dumnezeu e mare. Și în timp ce eu mă mișc între două lumi, asta e mărturie? Ce să-i spui? Că era Moise și Ilie, de-abia ai văzut, că de fapt ai văzut când ei plecau? Ce să le spui? Îți pierzi mărturia dacă nu te rogi. Una din problemele orașelor din România, când am vorbit cu lideri, nu se mai întorc mulți oameni, nu se mai întorc la Dumnezeu. Și ce s-a întâmplat, bă? S-a mutat Dumnezeu cu harul, nu. Repet încă o dată, n-avem de toate. Prea mult, confort, prea mult. Ne-am pierdut mărturia. Că oamenii se uită la tine cum îți ții lumea în... Nici cu lumea, nici cu Dumnezeu cum trebuie. Asta e pierderea mărturiei. Un amestec. Am spus și altora, am ajuns deja să joacă dansul miresei la anunțile de pocăiți. Cu fum de 1 metru. Eu zic cineva, lasă pastor că să fac lucruri mai grave. Da. Din ce în ce mai multe. Au dreptate. Din ce în ce mai multe. Bă, altă dată era păcată apa minerală la anunț. Acum vorbim de ceva
Altă dată era păcat orgile și tobele, a cânte piese din lume. Să mă duc mai departe? Trăim între două lumi, mărturia noastră s-a dus. De câteva zile Petru și Ioan ar vrea să spună ceva. Ce să spună, bă? Să ne spunem falimentele în continuu? Dumnezeu să ridice o mărturie personală din această seară aici în biserică, foarte puternică și vie și adevărată, și să spunem cu toții amin. Să spunem cu toții amin. Și ultima consecință este că încercăm să scoatem dragi din oameni și ei nu pleacă. Și vorbim de un faliment foarte mare. Știți ce a zis Iisus? Până când voi fi cu voi? Până când vă voi suferi? Oare cât ne voi suferi, Dumnezeu? Dar știi ce e totuși interesant în durerea lui Iisus? Că vrea să fie cu noi. Dar credeți-mă, era în carne de om, s-a săturat. Am văzut mame care s-au săturat. Am văzut mame care s-au săturat și au zis, pastore, nu mai pot. M-am săturat. De ani de zile n-am o noapte. Vine la 4 dimineața. Am văzut tați care au zis, frate Gabi, nu mai are ce căuta acasă. Unul din personajele astea m-a întâlnit pe stradă și a strigat, frate Gabi, te rog să vii, să te rogi pentru mine. Și tata ne-a pus interdicție. Nu mai am ce căuta. Băi, da, de atâția ani băiatul ăsta chinuie familia asta. De atâția zeci de ani aproape. Am fost odată în casa lor într-o criză de asta și umbla dezbrăcat în casă. Am văzut gadarul. L-am văzut în realitate. Maică se ține de cap și taică să urla în timp ce poliția venea să facă liniște. Și noi doi pastori ne uitam la o dramă. Oameni buni, dacă dumneavoastră care mă ascultați în seara asta aveți impresia că trăiți într-un semi-rai, vă înșelați. Noi trăim într-o lume a iadului, în care domniile și puterile întunericului s-au deslănțuit într-un mod în care cineva m-a întrebat, crezi, frate Gabi, că Satan o deschis un nou soi de demoni care lucrează în vremea asta? Dumneavoastră n-ați venit la biserică aici doar să vedeți un predicator, să ne bucurăm și să plecăm. Am venit pentru că trăim într-o lume care zace în cel rău, în mijlocul unui neam ticălos și pornit la rău, care s-au fălit că sunt înțelepți și au înnebunit, care s-au prins în pofte unii pentru alții, care dau legi, care apără păcatul, care dovedesc că păcatul nu-i păcat, că e cea mai intensă și bună experiență umană. Trăim într-o lume în care Dumnezeu însuși s-a scârbit, în care păcatul ajunge la culme, iar Iisus Hristos se uită spre poporul lui și spune, până câtă vreme voi fi cu voi? Adică când vă veți trezi? Acest soi de dragi îi completa textul în alte evanghelie. Nu pleacă. Nu pleacă când se miorcăim de somn. Nu pleacă când ne întrezim într-un târziu, fă, Doamne, o minune, în timp ce minunea pleacă. Acest soi de dragi iese în viețile și prin viețile în care autoritatea se câștigă pe genunchi. Spuneți amin. Autoritatea asupra demonului să câștigă cu adevărat în pot și în rugăciune, iar numele lui Iisus este în viețile noastre ca un stâlp tare, ca o putere irezistibilă care îl poftește pe diavol să plece. Aleluia, în numele lui Iisus. Să știți că un om care are autoritatea lui Iisus Hristos, când se adresează unui demon, se adresează unui personaj, a unei persoane care nu sunt influențe, ele sunt persoane, se adresează unor persoane care le spune, n-ai niciun drept!
M-am rugat pentru demonizat și același lucru l-am simțit în inimă din partea lui Iisus. Spune-i, n-ai niciun drept asupra acestei persoane, n-ai niciun drept asupra acestui teritoriu, n-ai niciun drept asupra acestei case, n-ai niciun drept asupra acestei familii. Singurul care are drept asupra acestei persoane și asupra acestei familii este Iisus Hristos. Este Iisus Hristos. Pentru că Iisus Hristos a creat persoana asta. Pentru că Iisus Hristos a murit la cruce pentru persoana asta. Ești afară în numele lui Iisus. Cine face asta? Cel care se roagă. Cel care trăiește în post și în legătură personală cu Dumnezeu. Cel care acceptă orice provocare. Lei nu contează. Cuptor de 7 ori încălzit nu contează. Prigonirii contează. Nero nu contează. Iisus Hristos învins este biruitorul. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Și atunci avem mărturie. Avem. Putem să vorbim, da. Pentru că de azi bătrânii ăștia care au umblat cu Dumnezeu atâția ani, că te țin până mâine dimineață să-ți povestească minunile lui Dumnezeu. Ce ați trăit, ce ați trăit, ce ați experimentat. Spuneți pruncilor voștri minunile lui, puterea lui cea mare, pentru că Iisus Hristos este viu. Pentru că Iisus Hristos este Domnul. Poporul care nu se roagă, predicatorii care nu se roagă, nu pot să mărturisească nicio minune, n-au ce spune, iar demonii se învârte lângă ei și uneori reușesc pentru timpuri scurte, relativ scurte, să intre chiar în viața lor, să-și bată joc de ei și să-i chinuie. Pentru că autoritatea nu se câștigă prin inteligență, autoritatea se câștigă pe genunchi, în relație cu cel care trimite îngeri, putere și revelație din partea lui. Să spunem din toată inima, Iisus Hristos este Domnul, Iisus Hristos este viu. Și ar trebui să facem un exercițiu simplu în această seară, să ne rugăm. Pregătiți-vă de o cântare. Aduceți copilul vostru aici. L-au adus. Iisus a mustrat dracul care era în el și diavolul a plecat. Până când voi suferi eșecul ăsta al vostru? V-am dat putere să călcați pe șerpi. V-am dat putere să călcați pe scorpi. V-am dat putere să călcați pe toată puterea întunericului. Iată semnele care vor însoți pe cei care cred. În numele meu vor scoate draci. În numele meu vor scoate draci. Se vor ruga pentru bolnavi și ei vor fi vindecați. Aleluia! Pentru că fiii lui vorbesc cu el și el vorbește cu ei. Când a venit Alin Jivan pentru prima dată în turneu cu Speranța, cu câțiva ani buni, am vorbit cu Gabi Gorcea și el cu mine și am vrem să-i dăm un spațiu în slujbele care vor urma câteva în țară, pe stadion, să spună mărturia lui cum s-a întors la Dumnezeu. Și prima mărturie care a depus-o, știu că stăteam în lateralul scenei cu emoții, nu-l știam în poziția asta. Și a mers pe scenă, cum e micuț, și a zis: astăzi voi mă știți, spus povestea lui, lumea îl știa ca gimnast, campion mondial și așa mai departe. A zis câteva lucruri despre viața lui. Dar a spus: în seara asta vreau să vă prezint exercițiul care m-a făcut pe mine cel mai mare campion. Credeți-mi, știind penticostalismul cât e de rezervat, am avut emoții. S-a dus spre mijlocul scenei și a făcut ceva care n-am să mai uit niciodată. Și am zis: bă, ce exercițiu poate să-l facă pe acest tânăr campion? Cel mai mare campion. Și am zis: bă, să va da peste cap, va face o sfoară aici. Și atunci a spus:
Ăsta este exercițiul care m-a făcut cel mai mare campion. Exercițiul ăsta te va face și pe tine să trăiești, mitică, la cel mai înalt nivel. Asta te va face pe tine, creștine, care mă auzi în seara asta, să trăiești cel mai înalt nivel. Asta mă va face pe mine să fiu un om al lui Dumnezeu mult mai puternic decât am fost. Asta va duce trezirea în România. Asta va trezuce biruință familiei tale. Asta îți va salva copiii. Asta îți va salva viața. Asta va deschide poarta în a veni înger și a pleca. Asta îți va deschide o scară de la cer până pe pământ. Asta îl va aduce pe Iisus ca să fie mirele tău. Ăsta e exercițiul care îți va schimba ție viața. 100%. Știu că nu prea l-ai făcut. Zic și în cei care vor să obțină un rezultat înslăbit și trebuie să faci exercițiile astea zilnice. Să-ți faci din treaba asta un stil de viață. Un stil de viață. Daniele, pentru 3 zile nu mai te rogi. Că dacă te rogi, oricine se roagă în timpul ăsta va fi aruncat în groapa cu lei. Pe mine nu mă sperie lei. Pe mine m-ar putea speria ce s-ar întâmpla dacă nu m-aș ruga 3 zile. Dumneavoastră știți ce se întâmplă dacă să ne rugăm 3 zile? Cădem! Și ai căzut și am căzut, suntem martori că Dumnezeu are dreptate. Și suntem martori că El n-a riscat 3 zile fără rugăciune. El n-a spus mă rog în gând, mă rog mergând, mă rog povestim, asta că mă rog. El n-a luat în derâdere un angajament pe care l-a luat. El a zis mă rog și de crăpă lumea. Și lumea a crăpat. Dar Dumnezeu a învins. Bă, am zis că dacă trăim foarte aproape cu Dumnezeu, când va veni răpirea, o să simțim un freamăt. Dumneavoastră vă imaginați că împăratul ăsta o simți și el un freamăt că Daniel nu va muri? Și el era un nelegiuit. El era un păgân. Tu ești copilul lui Dumnezeu, botezat în apă și poate și cu Duhul Sfânt. Mai simți freamătul prezenței Duhului Sfânt în seara asta? Îl simți? Mai crezi tu în puterea lui Dumnezeu cea mare? Zice, băi, tot în noapte n-a dormit, avea niște obiceiuri, avea țitoare. Nimic, afară tot! Ce ciudat că noi nu putem renunța la nimic. Nimic, nicio poftă, tot îți închid. În noaptea se plimbă dintr-un capăt în altul, aștept să vină ziua, aștept să vină ziua. Bă, ce v-am spune că Daniel nu moare? Ce v-am spune că Dumnezeul este viu? Dumneavoastră credeți că Dumnezeul vostru e viu? Dumneavoastră mai credeți că poate închide gura leilor? Dumneavoastră mai credeți că poate să facă minunile imposibile? Și numai El poate! Vă mai frământați cu ideea asta, bă, Dumnezeu s-ar putea să poată, zice păgânul, dar tu, pocăitul, spui, Dumnezeu 100% poate! Și bă, ca un om nebun, nu ne mai place să fim nebuni pentru Iisus, ne place să fim deștepți, să fim raționali, să fim ca niște domnișoare. Da, slăvit să fie Domnul, aleluia, cum să nu zim trei cu bă, fraților, a trăi cu Hristos este o nebunie, mă. Pentru lumea asta este o nebunie. Omul firesc nu poate să înțeleagă lucrările Duhului, el nu poate să le priceapă. Unde sunt oamenii ăștia care pur și simplu trăiesc la un nivel în care lumea se uită, păi pe noi toți ne înțeleg, bă, că suntem exact ca ei. Să mergi tu dimineața la 4, tu, Dita, mai împărat, și să vorbești cu o groapă în care ești 100% convins că răiul l-a savurat aseară. Și să vorbești, nici să nu pui pe cineva, bă, uite-te, e mort, nu-i mort. Și să mergi tu să vorbești cu un mort. Zice, Daniele, o putut Dumnezeu, că am așa, că tu ești viu, am așa, în mine că tu ești viu. Și uite, în nebunia mea vorbesc. Daniele,
O putut Dumnezeu tău să te scape și să auzi tu de acolo din groapă cineva care își permite după o noapte cu lei, cu gurile căscate în spre el să spui veșnici să trăiești împărate. Dumnezeul meu o putut să mă scape. Aleluia! Osana! Bă, când te rogi, ai experiențe cu Dumnezeu. Când ai experiențe cu Dumnezeu, ai mărturie. Când ai mărturie, nimeni nu poate sta în fața ta. Și te uiți peste 3 ore, toți adversarii lui s-a aruncat în groapă și nici nu ajung în groapă că ei savurează. Trebuie să fie între Sfinții de Dumnezeu și restul o diferență foarte vizibilă și foarte mare. Adică noi trebuie să fim biruitori pentru ca să-i salvăm și pe ei. Că dacă noi suntem înfrânți, ei nu mai au unde să meargă. Că dacă tu zici ne apropiem de Dumnezeu, zici, bă, de-abia am așteptat să văd niște oameni care se apropie de Dumnezeu. Iisus Hristos este viu. Haideți să stăm ridicați. Ne-am propus la 10 să închei, dar asta e viața. Hai să cântăm o cântare. Oricum am avut din partea Domnului singură idee în seara asta, care am dezvoltat-o. Cum ar fi să începem să ne rugăm din seara asta? Ne rugăm și aici, dar în special îmi doresc să se întâmple o revoluție în casele voastre și în viețile voastre după ce plecați acasă. Și mâine și poi mâine și trimiteți-mi mesaje și mie pe unde puteți, că continuați să vă rugați și că e grozav și că aveți atât de multe lucruri să-mi spuneți. Oricum, cel mai frumos lucru este în prezența Lui. Nu există altul. Coboară Duhul Sfânt.